Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi vom vorbi despre un subiect important pentru orice sofer: costul de reparare a amortizoarelor de zgomot. Amortizoarele de zgomot sunt o parte esențială a sistemului de evacuare al mașinii, care ajută la reducerea zgomotului produs de motor. Cu toate acestea, ca orice componentă a mașinii, amortizoarele de zgomot se pot uza în timp și pot necesita reparații. În acest video, vom analiza costurile asociate cu repararea amortizoarelor de zgomot. Vom discuta despre factorii care influențează costul, cum ar fi tipul de amortizor, marca mașinii și complexitatea reparației. De asemenea, vom oferi câteva sfaturi utile pentru a economisi banii la repararea amortizoarelor de zgomot. Așadar, dacă sunteți interesați să aflați mai multe despre costul de reparare a amortizoarelor de zgomot, vă invit să urmăriți acest video. Cilindrul motorului unui vehicul produce un nivel ridicat de zgomot datorită arderii combustibilului. Treaba amortizorului este de a atenua acest zgomot, iar acest lucru se face cu ajutorul unor deflectoare care obstrucționează energia și care ricosează energia sonoră. Există două tipuri principale de amortizoare de zgomot: amortizoare de zgomot de tip rezonant. Aceste amortizoare folosesc o cameră de rezonanță pentru a absorbi undele sonore. Amortizoare de zgomot de tip absorbant. Aceste amortizoare folosesc materiale absorbante pentru a absorbi undele sonore. Există mai multe cauze care pot duce la defecțiunea ale amortizorului de zgomot, inclusiv uzura. Amortizoarele de zgomot sunt supuse uzurii normale, iar în timp, acestea îi se pot pierde eficiența. Deteriorarea. Amortizoarele de zgomot pot fi deteriorate de impactul cu obiecte externe, cum ar fi pietrele sau denivelările de pe drum. Coroziunea. Amortizoarele de zgomot pot fi corodate de apa și sare, ceea ce le poate slati și le poate face mai susceptibile la deteriorare. Există mai multe simptome care pot indica un amortizor de zgomot defect, inclusiv zgomot excesiv de la toba de esapament. Acesta este cel mai evident simptom al unui amortizor de zgomot defect. Scăderea performanței motorului. Un amortizor de zgomot defect poate restricționa fluxul de gaze de esapament, ceea ce poate duce la o scădere a performanței motorului. Consum crescut de combustibil. Un amortizor de zgomot defect poate face ca motorul să funcționeze mai greu, ceea ce poate duce la un consum crescut de combustibil. Costurile de reparare a amortizorului de zgomot pot varia în funcție de o serie de factori, inclusiv tipul de amortizor de zgomot. Amortizoarele de zgomot de tip rezonant sunt, în general, mai scumpe decât amortizoarele de zgomot de tip absorbant. Marca și modelul vehiculului. Vehiculele de lux și vehiculele de performanță au, în general, amortizoare de zgomot mai scumpe. Gravitatea defecțiunii. O defecțiune minoră poate fi reparată la un cost mai mic decât o defecțiune majoră. În general, costurile de reparare a amortizorului de zgomot pot varia de la 200 la 1000 de lei. Un amortizor de zgomot este o componentă importantă a sistemului de evacuare a unui vehicul. Acesta ajută la reducerea zgomotului produs de motor și la îmbunătățirea performanței motorului. Dacă observați oricare dintre simptomele unui amortizor de zgomot defect, este important să îl reparați sau să îl înlocuiți cât mai curând posibil. Amortizorul este o componentă esențială a sistemului de evacuare a unui autovehicul, având rolul de a reduce zgomotul produs de motor. Cu timpul, amortizorul se poate deteriora din cauza expunerii la temperaturi ridicate, vibrații și coroziune. Semnele comune ale unui amortizor deteriorat includ zgomot excesiv. Un amortizor defect poate produce un zgomot puternic, metalic, în special la turatii mai mari. Scăderea performanței. Un amortizor deteriorat poate afecta performanța motorului și poate duce la un consum mai mare de combustibil. Emisiile. Un amortizor defect poate duce la emisii mai mari de gaze nocive. Vibrații. Un amortizor deteriorat poate provoca vibrații excesive în habitaclu. Costul reparatiei amortizorului poate varia în funcție de mai mulți factori, inclusiv tipul de amortizor. Amortizorul poate fi de tip original sau aftermarket. Amortizorul original este mai scump, dar este de o calitate mai bună. Marca și modelul autovehiculului. Amortizorul pentru un autovehicul de lux va fi mai scump decât amortizorul pentru un autovehicul mai ieftin. Mana de lucru. Costul manoperei poate varia în funcție de serviciul auto.
În general, costul reparației amortizorului poate varia între 200 și 1000 de lei. Este important să reparați amortizorul deteriorat cât mai curând posibil pentru a evita probleme mai grave și costuri mai mari.